fraților, și bine v-am găsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi, fraților, o să facem ghicește blocul în Minecraft împreună cu Narcioxis! Salutare, fraților, și bine v-am găsit! Dacă vă place ceea ce face Tutipar, dați și la el un like și la mine, că și eu filmez. Da, fraților, cam acesta vă și intro. Dați un like, un subscribe, share masiv cu toate rețelele social media. Haideți să începem! Da, fraților, am și revenit cu prima probă. Și fiecare trebuie să pună, de exemplu, un bloc random aici și el acolo. El mi l-a pus mie ca să nu le văd și eu l-am pus lui ca să nu știu ce a pus. Deci, fraților, acum am arătat de cum se face. Ești pregătit, Tutipar? Sunt foarte pregătit, Narcis. Ok. Deci prima dată o să pun eu, ok? Da, bine, hai, pune. Nu mai am nici baterie, dar las așa. Deci pun, uite aici, zic că pun aici, aici și aici. Ai doar o singură corectă. Ok, pune și tu. Eu o să pun aici, aici și aici. Tutipar, nu știu cum să zic, dar ai 0 corecte. Ok. Schimb asta cu asta, sincer. Ai una corectă. Ok. Deci înseamnă că una galbenă sau albastră e corectă. Are, Tutipar. O să pun galben aici, albastru aici. Câte am corecte? Deci, Tutipar, tu în momentul de față ai 0 corecte. Bă, da, să... Ok, Tutipar. Asta cu asta. Deci pun aici una, aici una. În momentul de față ai 0 corecte. Deci ok, deci era bine înainte. Hai Tutipar. O să schimb asta cu asta, adică poc și poc. Ai în momentul de față una corectă. Ok. Bam. Și în momentul de față, scuze, așa. Și aici vine așa. Ai una corectă. Ok. Deci știu care e corectă, ok. În momentul de față, Tutipar, tu nu mai ai niciuna corectă. Deci gata, știu și eu. Deci roșie ar să fie. O să schimb pasta cu asta, sincer. Aici o să pun galben, aici albastru. În momentul de față nu mai ai niciuna corectă. Una corectă. Da, și ok, deci am... Deci da, fraților, după cum vedeți, am deja doar una corectă. Tutipar care 0 corecte, sper să-l bat. O să facem mai multe runde, sper să ne încadrăm și cu tine. O să schimb înapoi asta cu asta. Puteți face mai multe mișcări decât una? Nu. Atunci asta așa. O să schimb asta cu asta, gen. Pun aici galben și aici pun verde. În momentul de față ai 0 corecte. 0 corecte? Stai mă, că nu are cum. 0 corecte, ok. Înseamnă că trebuie să pun aici galben. Bă, ce mă schimbi? Da, stai că n-am făcut, dai internet, trebuie să faci tu. Hai să fac. Acum o să schimb cu aici și aici. O să pun galben aici și verde aici. Tutipar, nu mai ai nimic corect, gen. Cum adică? Așa bine, nu mai ai niciuna corectă. Ok, eu o să schimb aici cu verde și aici cu galben. În momentul de față ai una corectă. Ok. O să pun înapoi cu verde și galben. Ai una corectă. Deci, aici ar trebui să fie albastru și aici roșu. Una corectă. Ok, bro. Două corecte, Tutipar. Ok. Aici verde, aici albastru. 0 corecte. Cum 0 corecte? Ok. Două corecte. Deci 2 corecte. Aici albastru și aici verde. Una corectă. Deci albastru e corect, ok. Haide. Pot să fac schimbarea de ăsta și ăsta. În momentul de față, Tutipar, nu mai ai niciuna corectă. Mă, ce? Da, nu mai ai niciuna, Tutipar. M-am prins, gata. Deci o să schimb roșu cu galben și galben cu roșu. În momentul de față ai 2 corecte. Ok, deci s-ar putea să fie Și astea acum o să fac, uite, așa și așa. Ok, ai una corectă, Tutipar? Una? Una e corectă. Acum eu o să schimb asta cu verde și asta cu galben, gen. Ai una corectă. Una corectă, ok. O să schimb verde cu albastru.
momentul de față ai două corecte, tu tipar. Deci e verde. Eu o să schimb aici galben cu verde. Ai două corecte. Deci ok, astea două sunt corecte, ok. O să pun galben aici și verde aici. În momentul de față ai tot una corectă. Eu o să pun aici verde și aici și aici roșu. Ai 0 corecte. 0 corecte? Da. N-are cum. Bare. Mă, ce O gen? să schimb înapoi astea două, gen aici să fie verde și aici galben. M-am prins, chat. M-am prins. Ok, două corecte, chat. Aici verde și aici roșu. 2 corecte. Ok, chat, gata, m-am prins. Fai. S-a M-am prins prins. cârnatul. Haide, chat, dă-i. Ultima șansă. Bine, mă, una corectă. Iar acum, chat, Nu te cred, erau astea albastru, două. Așa e, ia ascultă, galben. ia așa era. La tine bine, ia, la mine așa era. Poc. Și aici era roșu și galben. nu, era cum ai făcut în neori. Deci era verde, dacă te vezi, e greșit. Deci, mă, ce... Deci am câștigat, prima probă am câștigat-o. Trecem la următoarea probă, chat. Deci 1-0 pentru mine. Eu am văzut pe astea, nu altele. Ai văzut? Da, fraților, am revenit cu a doua rundă. Da, mă scuzați cu sound-ul acolo pe ecran, ce am uitat să pornesc, să opresc. Da, nu știu dacă parc. Da, fraților, a doua rundă este cu lemne. După cum vedeți, eu văd la Tutti Park, el vede la mine. Ok, chat. Bă, am dat time și night în greșeală. Mă, ce? Ok, chat. Hai să trecem. O să încep eu primul. Ok, începe tu primul, Tutti Park. Deci eu o să pun acacie, bărci, acacia, spruce și oak. Tutti Park nu ai pus niciuna corectă. Ok, chat. Hai. Eu o să le pun în funcție de urât, așa, deci în funcție de închis. Ăsta și cu ăsta, chat. Ai una corectă. Ok. Eu o să le schimb pe astea Am două, făcut, gen, da, o să să pun, schimb, uite, schimb. așa și așa. Cum ai schimbat Tutti Park? Astea Ai una două. corectă, ai una corectă. Deci, corectă. ok. Deci eu o să schimb asta cu asta, chat. Una aici și una... Și una aici. Acum ai 0 corecte. Deci era bine, ok. O să le schimb pe astea două. Poc și poc. Ai două corecte, Tutti Park? Gata, știu deja. Nu cred, Tutti Park. Mă bate Tutti Park, mă. Știu deja. Câte am? Ai una corectă. Ok. Hai, Tutti Park. Aici vine cu bărci și aici vine cu... Ce era? Cu spruce. Cu Da, spruce. fraților, în momentul cinste menționez că Tutti Park n-ai câștigat, deoarece ai una corectă. Mă, ce? Ok, chat, aici punem cu bărci Deci și aici punem cu acacia. ai două corecte. Ok, dar nu știu care dintre ele. S-ar putea să fie asta și cu asta. Hai să încerc cu ele. Așa și așa. Bam. Ok, Tutti Park. Câte am? Ai două corecte. Ok. Le schimb acacia aici Cred că și aici, ok? Da, haideți. Câte am, Tutti Park? ai una corectă. Sau? Da, una corectă ai. Ok, deci m-am prins, cred. Haide, chat. Și în momentul acesta, Tutti Park a câștigat! Yay! Bă, focusăm la pasta de spus. Ok, chat, revenim cu a treia rundă. Da, fraților, am revenit cu a treia rundă. Tutti Park, cum te simți că mai ai ajuns la puncte? Bă, eu mă simt foarte bine, gen, nu vine să sar în casă, gen. Ok, Tutti Park, bă, nu știu ce vreau să zic Tutti Park, că vrea să sară în casă, what, mă, ce? Da, fraților, hai să trecem la rundă. Pune eu Tutti Park pentru că urma să pune, da? Pune tu. Ok, o să pun bam și bam. În momentul de față n-ai niciuna corectă. Ok, Tutti Park, ok. O să pun bam și bam. Bă, nici tu ai una corectă, tu una e corectă. Ok, eu o să schimb Tutti Park, o să schimb asta cu asta. Eu o să schimb Ai corectă ceva? asta. N-ai niciuna corectă. Ok, Tutti Park. Asta cu asta. Par, nu mai ai niciuna corectă, gen? Deci asta era corect. Ok, Tutti Park. Asta o să schimb cu asta, chat, aici și aici. Ai 0 corecte. Mă, ce?
Ai una corectă, ok. Bam, bam, bam. Ai una corectă. Ok. Aici și aici. Nu mai e niciuna corectă, tu tipar? Ok. Eu o să schimb asta cu asta, gen. Aici o să pun gri, aici maro. Ai 0 corecte. Ok, deci maro era Eu să le aici. schimb pe astea două, poc și poc. Ai una corectă. Maro și gri. Ai una corectă. Deci maro, da, ok. Ai două corecte, ok. Ok. Gri și alb. Ai 2 corecte. Ok. Și tu tiparul a batut din nou. Yes! 2-0. Bine, mă! Deci trebuia să schimb alb cu negru, ok. Deci 2-1, chat. Revenim cu a 4-a rundă. Da, fraților, asta a fost ultima rundă, deoarece tu tipar trebuie să plece până undeva. O să facem un următor episod, partea a doua, cu blocul, adică Telepathic Challenge, cum s-ar spune în Minecraft. Dacă a plăcut episodul, dați și la mine și la el un subscribe și un like, să facem 20 de like-uri, eu 20, el câte tu tipar? Eu vreau să fac 10 like-uri. Eu 20 și la pentru următorul episod. Noi vă spunem pe curând. Pa, pa! Pe curând, fraților. Pa, pa!